noi suntem aici. NATO, întâlnirea pe care am avut-o în ultimele 2 zile, este absolut concentrată pe asigurarea că menținem teritoriul NATO în siguranță. Cu un mesaj clar, Europa își intensifică eforturile pentru securitatea europeană și suntem uniți ca dovadă. Am doar putere și pot face o viteză de un sfert de milă. Și menținem NATO puternic, așa că există o unitate puternică de scop între țările noastre. Cerurile Ucrainei sunt martore la agresiunea rusă. Europa e incomodă. Occidentul crede că Rusia își va schimba focusul după Ucraina și va extinde atacurile. Ucrainenii folosesc avioane de luptă F-16 și Mirage să blocheze Rusia de pericol. Forțele aeriene ucrainene necesită sprijin contra numărului mare de MiG-35 rusești, Su-34, și avioane Su-57. Occidentul are această mentalitate. În special, Regatul Unit și Suedia au oferit sprijin forțelor aeriene Poloniei, cea mai importantă putere NATO din regiune, pentru a preveni extinderea Rusiei în Europa de Est. Se raportează că un număr mare de avioane de luptă Eurotifun și Gripen sunt pe drum pentru a fi desfășurate în Polonia. Această mișcare a Regatului Unit și a Suediei reprezintă un mare obstacol pentru forțele aeriene ruse în Baltice. Misiunea comună de patrulare aeriană este probabil să restricționeze sever avioanele de luptă rusești. Acum vom analiza detaliile situației și cum Rusia este pacificată aerian deasupra Poloniei, de către Regatul Unit și Suedia, un membru puternic al Scandinaviei. Dar mai întâi, nu uitați să vă abonați la canalul nostru, să activați notificările și să ne dați un like pentru a fi la curent. Regatul Unit a trimis 6 avioane de luptă în Polonia ca parte a misiunii avansate de patrulare aeriană a NATO. Avioanele Typhoon au decolat de la baza Losimut Regatului Unit. Este prima dată când Regatul Unit va colabora cu avioanele Gripen suedeze. Avionul de luptă Sixarp JAS 3 va fi lansat. 39 de avioane de luptă Gripen au fost desfășurate la baza aeriană Malbork din Polonia, unde au fost integrate în postura de apărare a NATO în regiunea Baltică. Desfășurarea avioanelor de luptă Gripen suedeze face parte din inițiativa de poliție aeriană îmbunătățită a NATO, o misiune stabilită în 2014 după anexarea Crimeei de către Rusia. Poliția aeriană îmbunătățită este o operațiune orientată spre viitor pentru protejarea integrității spațiului aerian al NATO în estul UE, în statele membre de la granița cu Rusia și Belarus. Operațiunea demonstrează solidaritatea alianței și descurajează potențialele încălcări sau agresiuni lângă granițele NATO. Avioanele de luptă Gripen vor opera alături de avioanele Eurofighter Typhoon, desfășurate în operațiunea Chessman. Eurofighter Typhoon este un avion multirol, cu 2 motoare, agil, capabil de superioritate aeriană și atac la sol. Este echipat cu sisteme avansate de radar și senzori și poate transporta o gamă largă de muniții aer-aer și aer-sol. Acest lucru îl face o platformă ideală pentru misiuni de poliție aeriană. Saab JAS 389 Gripen este un avion de luptă multirol de generația a 4-a, capabil, cunoscut pentru agilitatea sa, avionică avansată și operare rentabilă. Este proiectat să opereze în condiții dispersate, ideal pentru misiuni de reacție rapidă. Acest lucru îl face deosebit de potrivit pentru cadrul de poliție aeriană al NATO. Ambele tipuri de aeronave vor opera sub comanda și controlul Centrului de Operațiuni Aeriene Comune al NATO din Judem, Germania, care supraveghează operațiunile de poliție aeriană în nordul și estul Europei. Misiunea implică pregătire pentru interceptarea aeronavelor neautorizate sau potențial ostile, care se apropie sau intră în spațiul aerian al NATO fără autorizație. Piloții sunt antrenați să evalueze rapid, să identifice și, dacă este necesar, să escorteze aeronave militare sau civile străine și să asigure securitatea spațiului aerian al NATO. Această desfășurare comună nu doar întărește postura de descurajare a NATO pe flancul estic, ci simbolizează și apărarea Suediei. Adâncirea integrării în NATO. Comandantul detașamentului forțelor aeriene suedeze, Anders Gustafsson, spune: "Suntem pregătiți să facem următorul pas pentru a întări apărarea aeriană a NATO în termen de descurajare."
și să construim securitatea în spațiul aerian al NATO împreună cu colegii noștri britanici, pregătirea Suediei și dorința de a contribui activ la securitatea colectivă. Comodorul aerian Jacob, comandantul escadrila 140 expediționară, noi, sunt aici pentru a apăra și descuraja, gata să apere împotriva oricărei amenințări și să reasigure aliații noștri de angajamentul Regatului Unit față de NATO și regiune. Natura colaborativă a desfășurării subliniază angajamentul NATO față de interoperabilitate și responsabilitate comună. Această cooperare nu doar întărește flancul estic al NATO, dar securizează spațiul aerian al Poloniei împotriva potențialelor amenințări rusești. Mai ales în urma războiului din Ucraina, temerile că statele baltice ar putea fi următoarea țintă au accelerat pregătirile militare în regiune. În timp ce patrulele aeriene comune desfășurate în acest cadru au ca scop creșterea capacității de descurajare a NATO, Polonia își întărește linia de apărare cu măsuri. Emergența Poloniei ca putere militară a statelor baltice dincolo de granițele Suwałki, Gap și Kaliningrad, cu peste 216.000 de personal activ în 2024, este cel mai clar mesaj de pregătire pentru război din ultimele vremuri. Cu acest număr incredibil de soldați și echipamente, forțele armate poloneze sunt a treia cea mai mare armată din NATO. O astfel de armată puternică este ultimul adversar pe care Rusia ar dori să-l înfrunte, pe măsură ce războiul din Ucraina continuă. Dimensiunea forțelor armate poloneze la sfârșitul anului trecut era de aproximativ 190.000, inclusiv forțele terestre, aeriene, navale, speciale și de apărare teritorială. Numărul soldaților din armata poloneză poate ajunge la 300.000. Scopul principal al creșterii este de a împiedica Rusia să se îndrepte spre Polonia după invazia sa în Ucraina. Acesta este ceea ce Varșovia se pregătește să facă. Se știe că numărul trupelor care păzesc granița de est a Poloniei va fi crescut de la 6.000 la 8.000 și că 9.000 de gardieni suplimentari sunt deja în poziție. Aproximativ 40.000 de militari experimentați suplimentari sunt deja desfășurați de-a lungul liniilor de frontieră. Aceste trupe acționează ca un blocaj împotriva posibilelor atacuri din partea Rusiei și Belarusului. Se spune, de asemenea, că sunt capabile să lovească toate țintele strategice pe o rază de 300 de kilometri. Acest lucru este probabil să dezamăgească Rusia. Pentru a se asigura în acest mediu de război, guvernul de la Varșovia a făcut recent mișcări de apărare incredibile în zone strategice precum Belarus, Suwałki Gap și Kaliningrad. La sfârșitul anului, Polonia va începe construcția primelor elemente ale programului de apărare Scutul de Est, în Belarus, Kaliningrad și în apropierea granițelor cu coridorul Suwałki. Adjunctul ministrului apărării naționale al Poloniei a declarat că sistemul Scutul de Est va acoperi voievodatele Pomerania, Varmija, Missouri, Lublin, Podlasie și Podcarpații. Costul acestui program masiv va depăși 2,5 miliarde de dolari. Acestea sunt printre cele mai de bază activități care subminează planurile Rusiei pentru o posibilă invazie. Dar mișcările Varșoviei nu se limitează la acestea. Oficialii polonezi au semnalat că frontierele cu Belarus vor fi complet închise. Ministrul de externe Radosław Sikorski a declarat că Polonia nu exclude închiderea celor două puncte de trecere a frontierei cu Belarus să contracareze acțiunile regimului Alexander Lukashenko. Dacă aceste porți sunt închise, Vladimir Putin ar putea fi confruntat cu blocaje economice severe. Doar punctul de trecere a frontierei Terespol-Brest cu Belarus este deschis pentru transportul de pasageri. Și care ar fi strategia militară a Varșoviei dacă Rusia ar acționa împotriva Belarusului și a armatei poloneze? În acest scop, Varșovia a plasat tancuri K2 sud-coreene pe liniile de frontieră. Polonia a plasat tancuri K2 Black Panther în Coreea de Sud, în apropierea enclavei ruse Kaliningrad. Această informație, confirmată de majorul Magdalena Kosiniak, purtător de cuvânt al Diviziei 16 mecanizate pomeraniene, a subliniat determinarea Poloniei de a-și întări capacitățile de apărare pe fondul tensiunilor regionale în creștere. Primul lot de 7 tancuri K2 a fost livrat brigăzii 9 cavalerie, staționată în orașul Branivo, folosind transportoare speciale.
Procedurile oficiale de acceptare pentru aceste tancuri sunt în curs de finalizare în cooperare cu reprezentanții sud-coreeni. Odată integrate oficial, tancurile vor fi echipate cu sistemele utilizate de armata poloneză, inclusiv echipamente de comunicații avansate, pentru a le face pe deplin compatibile cu cadrul operațional național. Până acum, Brigada de Cavalerie Armată din Branivo a folosit tancuri PT-91. Tancurile K2 Black Panther reprezintă tehnologie de ultimă generație, proiectată conform cerințelor războiului modern. Echipate cu un sistem de protecție activă, ele sunt extrem de eficiente împotriva rachetelor și armelor antitank. Mobilitatea lor excepțională le permite să manevreze rapid pe terenuri dificile, cum ar fi mlaștini și nisipuri. Aceasta este o capacitate critică pentru operațiunile din regiunile nordice ale Branivo, Polonia. În plus, K2 are sisteme avansate de control al focului și de țintire, care asigură precizie și fiabilitate în diverse condiții de luptă. Polonia are în prezent 8 echipaje instruite, pregătite de instructori din Brigada 20 mecanizată, ceea ce garantează o pregătire operațională imediată. Un al doilea lot de tancuri este așteptat în viitorul apropiat, ceea ce va crește și mai mult capacitățile de luptă ale brigăzii. Această desfășurare face parte dintr-un acord mai amplu semnat între Polonia și Coreea de Sud în august 2022. Contractul de $3,4 miliarde acoperă achiziția a 180 de tancuri K2, marcând o investiție semnificativă în modernizarea apărării Poloniei. Livrările din Coreea de Sud au început la scurt timp după semnarea acordului. Cu aceste tancuri, Polonia își propune să oprească Rusia în Kaliningrad. Pe lângă tancurile K2, camioanele militare și trupe au fost desfășurate la centrele de comandă și bazele militare din apropierea liniilor de frontieră cu Belarus. 14 tancuri de luptă și un M88 sunt în alertă la 250 de mile vest de granița Poloniei cu Ucraina. Apărarea aeriană a armatei poloneze a fost întărită în zonele apropiate de aceste linii de frontieră. În prezent, 2 perechi de F-16 și un avion cisternă sunt în alertă de-a lungul graniței de est a țării. Guvernul polonez rezumă foarte bine această stare de alertă. Pentru a evita escaladarea, Delbariczain, Andrzejczak a susținut că țările europene ar trebui să ia inițiativa în propriile mâini și să clarifice Rusiei că un atac asupra Poloniei sau a țărilor baltice ar fi începutul unui conflict de amploare. Andrzejczak consideră că este singura modalitate de a descuraja Kremlinul de la agresiune. Oficialii militari polonezi au achiziționat 800 de rachete cu rază de 900 km pentru a contracara un atac rusesc. Varșovia vrea să facă Rusia și Belarus mai pasive prin întărirea armatei cu echipament militar de la aliați. Cu alte cuvinte, Polonia a lucrat agresiv pentru a face armata sa cea mai puternică din Europa, crescându-și puterea militară, achiziționând cele mai noi sisteme de arme și dezvoltând o industrie de armament semnificativă, deși moici la un cost ridicat. Mai mult, Polonia își întărește poziția împotriva agresiunii ruse prin oferirea de sprijin militar Ucrainei. Ministrul polonez al apărării, Władysław Kosiniak-Kamysz, a anunțat că Polonia se pregătește să facă a 46-a donație către Ucraina, în valoare de peste 200 de milioane de euro. Subliniind rolul de lider al țării în furnizarea de ajutor și reiterând determinarea sa de a continua să sprijine Kievul. Kosiniak-Kamysz a subliniat că Polonia, ca țară, este un lider în furnizarea de asistență militară către Kiev. Potrivit ministrului apărării, în primele zile ale războiului Rusiei împotriva Ucrainei, când unele țări se întrebau ce să ofere și își examinau stocurile, Polonia a trimis tancuri, echipamente grele și muniție. A livrat tot ce a fost posibil. Vorbind despre donația de 200 de milioane a Poloniei, Kosiniak-Kamysz a subliniat că aceasta a depășit cheltuielile unor țări europene în război. Varșovia va continua să sprijine Ucraina, nu doar prin furnizarea de echipamente militare și alte resurse, ci și prin instruirea trupelor ucrainene. Potrivit ministrului, Polonia a instruit 28.000 de soldați ucraineni. Aproximativ o treime din cei 80.000 până la 90.000 instruiți de țările Uniunii Europene.
Acum, Varșovia pune accent pe solidaritatea și relații cu Ucraina prin ajutor de $200 milioane. Ambasadorul Ucrainei în Polonia, Vasil Bodnar, a spus pachetul de ajutor va ajunge în Ucraina până la sfârșitul lunii. De la începutul invaziei Rusiei în Ucraina, Polonia a fost centrul ajutorului militar și umanitar către vecini. Peste 90% din ajutorul către Ucraina vine prin aeroportul Rzeszów-Jesionka din sud-estul Poloniei. Dar ce resurse militare a transferat Polonia către Ucraina? Polonia a trimis tancuri T-72 și vehicule de luptă pentru infanterie. BVP-1 în 2022. Aceasta este doar vârful icebergului. Polonia a trimis 14 avioane de vânătoare MiG-29, 11 elicoptere de atac Mi-24, 14 tancuri principale de luptă Leopard 2A4, aproximativ 30 de tancuri principale de luptă P-91 Tuardi și aproximativ 280 de tancuri principale de luptă T-72. Lista a inclus de asemenea 50 de transportoare blindate Rosomac cu PUM-HIP, 30 de turele, aproximativ 400 de vehicule de luptă blindate BVP-1, 54 de obuziere autopropulsate Crab de 185 mm, aproximativ 30 de obuziere autopropulsate 2S1, Gvozdica de 122 m și aproximativ 35 de sisteme MLRS BM21, Grad de 122 m. De fapt, numărul vehiculelor și echipamentelor militare trimise de Polonia în Ucraina nu se limitează la acestea. Lista continuă și continuă. Principalul motiv pentru oferirea unui ajutor atât de mare este dorința Poloniei de a limita avansurile Rusiei. De aceea, guvernul de la Varșovia sprijină pe deplin Ucraina. Pe lângă acest sprijin, partea poloneză afirmă, de asemenea, că nu vor rămâne nepăsători în cazul unei posibile agresiuni rusești. Radzimierz Andrzejczak, fostul șef al statului major general polonez, a spus că Ucraina le-a oferit câțiva ani și că, dacă Rusia ar câștiga în Ucraina, ar exista o divizie rusă în Lviv, una în Brest și una în Hrodno. Radzimierz Andrzejczak a spus că, dacă trupele rusești ar traversa granița lituaniană, ar exista un răspuns imediat. Andrzejczak a adăugat că ar lovi toate țintele strategice într-un radius de 300 de kilometri în primul minut, nu în prima zi. Generalul polonez a spus chiar că ar putea ataca direct Sankt Petersburg, într-o amenințare flagrantă la adresa președintelui rus Vladimir Putin. Pentru a evita escaladarea de lecron, Andrzejczak a susținut țările europene să ia inițiativa și să clarifice Rusiei că un atac asupra Poloniei sau țărilor baltice ar declanșa un conflict major. Și Andrzejczak crede că aceasta e singura modalitate de a descuraja Kremlinul de la agresiune. Oficialii militari polonezi au achiziționat 800 de rachete cu o rază de acțiune de până la 900 de kilometri pentru a contracara un posibil atac rusesc. În concluzie, atât măsurile NATO de a-și întări flancul estic, cât și eforturile Poloniei de a-și crește capacitatea militară transmit un mesaj clar președintelui rus Vladimir Putin. O altă invazie nedreaptă și destructivă a Ucrainei nu va fi tolerată. Dacă ambițiile imperiale ale Kremlinului se extind dincolo de granițele Ucrainei, va găsi o alianță mai hotărâtă și mai bine echipată. Concentrarea trupelor Poloniei, modernizarea sistemelor sale de apărare și capacității de descurajare reprezintă o barieră importantă împotriva unui posibil expansionism rusesc. Sperăm că aceste pregătiri militare vor servi ca un factor de descurajare și că Europa nu va deveni scena unui nou război.